eu sunt David. Astăzi o să mergem la minat ca să facem și noi niște diamante mai multe. Eu nu fac butoanele astea, pun pe ăsta, nu de ăsta, pun și pe ăsta. Avem multe, că vreau să vină mult. Hai să mergem. Aici odată. Așa. Păi mergi de aici că vine am dacă să mai găsești ceva. Și în plus am făcut-o prea mare și mă arăt ce spun ea. Mamă, ce e aici? Mamă, ce e aici? Doi, tată, doi! Doi, de aici s-au auzit toți zombia pe episoade. Doi, du-te și ascultă. Am mai intru odată. Fără scuz nu le fac față. Și n-am niciunul, trebuie să fac neapărat unul. Hai, hai. Mamă, ce e acolo? Aveam la mine, lăsați așa. Pun ăsta. Acum să mai am niște lemn să mai pun. Cu ce nu s-a putea să punem. Uite acum ce bătaie dau la toți. Pardon, cred că îi bat pe așa cu arcul. Acum mai puțin mă ascult. Mă lemn trebuie. Lemn. Dar n-am mai lemn, ăla nu-i pun. Deci lemnul ăsta n-a venit deloc, dar hai. Stați că l-am pus acolo. Așa. Fac un scut. Pun în mână. Îmi iau arcul unde l-am pus. Dar săgeți nu am. N-am săgeți. Am pierdut. Așa. Punem asta aici. Că dacă facem o sabie de diamant să fie mai puternică, dar nu vreau. Mai tare când nu mai e. Hai mă, veniți. Să fac așa. Hai mai trageți. Bă. Da, tu chiar n-ai tot eu, mă. Bă, se pune pe unde, bă. Pământ puțin. Am nevoie de o săgeți. Nu. Se pune ăștia la mine. Mamă, te mai la eu. Și frică să mă duc acolo. Mamă, lasă-i să vină, lăsați să vină afară. Băi, acolo nu bag, nu sunt prost. Așa, vină. Aștept și la col și dă la tâmpă. Nu mai vine. Ia sunt noi.
Așa, mă, ce? Am distrus-o, frate. Sunt mulți rău aici. Hai, mă, nu vii? Hai, vină. Bă, te pune cu mine, bă. Mamă, tocmai să la mulțile, hătelea. Hai de grasule. Ca să le fac. Asta e cu ei aici, să-mi dea mine. Unul pe lângă-i. În timp că asta e, că dar n-avem ce să facem. Trebuie să-i distrugem. Prieteni, nu veniți? Haideți. Haideți, nu veniți? Nu vă place voi să ne bătem, așa? Hai, veniți. Prietene, hai grasă, hai. O să dau câteva lovituri morți ăștia. Trepul ăsta, bă, trepul ăsta mie cu mă. Bă, ăsta mie cu mă, ăsta nu cu minți, mă. Mamă, că ăsta acolo. Bă, ăsta mie cu, stai mă cu minți, mă, că te omor, mă. Stați mă cu minți, mă, nu pot să pune, mă. Hai mă, vină sus. Mă. Face și unul dintre mișto level, bă, da, aici cred că e spawner. Prietene, nu mă vezi, vină cu a. Ăsta mic și-a blocat aici. Gata, am testat și pe ăsta. Până foame. O să mănânc. Prietene, vezi, da, atac. Jos. Jos părăria. Mă duce. Păi și dacă mor. Trebuie să-l trec pe ăsta să-l bat. El nu vine, eu mă duc. Mă, ce prieteni buni. Ce parte să mă duc? Te mă treacu de prostul ești. Dacă-mi pista. Așa, și nu mai pot să mai vine pe aici. Asta ți și acum am curaj să mă duc acolo, să nu vină pe partea asta. Opa. Am găsit asta, îl iau cum trebuie. Asta-s nebunul sănătos. Am nevoie de level. Asta. Cum face? Acum am pus un duș mai liniștit. Dar ce mai e nimic. Deci cu ploi afară. Puteți afară și de afară. Hai să mă duc și repede în casă. Să vine scheletonul. Bă, marș, mă, mă și speria dracu. Dreapta dracului. Mă și speria toți gâții mutei. Scuzați-mă că am vorbit așa, dar mă speria. Somn. Și cam acesta a fost episodul nostru. Pa!